Începem direct cu itemul. Avem două spații libere, deci întrebarea devine mai dificilă. Citește propoziția. This is the first time I blank London and I blank by the city. Observă expresia cheie, this is the first time. Pune pauză, alege A, B, C sau D și scrie varianta ta în comentarii. Răspunsul corect este A. Have visited și am fascinated. Propoziția completă este This is the first time I have visited London and I am fascinated by the city. În vorbire, forma scurtă sună natural. I visited London and I am fascinated by the city. Reține ideea. Un singur item, două decizii gramaticale corecte, înseamnă de fapt un punct câștigat. Dacă îți plac explicațiile scurte, clare și utile pentru examen, dă like, share, follow și lasă-mi un comentariu. Aceasta este seria English Check, One Question, One Rule, One Point at a Time. În fiecare episod luăm un item, identificăm capcana și transformăm regula într-un reflex de examen. Primul pas este să cauți posibile indicii. În propoziția noastră, indiciul este This is the first time. Când vorbim despre prima experiență de acest fel din viața cuiva, experiența ajunge până în prezent. De aceea folosim present perfect. Have sau has plus participiul trecut. Regula este foarte clară. This is, it is sau that is plus the first time, the second time sau the only time se combină cu present perfect. Spunem this is the first time I have visited London, it is the second time she has taken the exam, that is the only time he has ever been late. La examen, când vezi the first time, gândește-te imediat că trebuie să folosești present perfect. Al doilea spațiu testează diateza pasivă. Be plus past participle. I am fascinated by the city înseamnă sunt fascinat de oraș. Construcția activă ar fi The city fascinates me. Varianta pasivă mută accentul pe efectul produs asupra mea. I am fascinated by the city. Atenție la capcană. I am fascinating înseamnă eu sunt fascinant, nu eu sunt fascinat. Acum eliminăm variantele capcană. B folosește past simple la primul spațiu și apoi am fascinating, care înseamnă sunt fascinant. C folosește past perfect fără un reper clar în trecut și schimbă sensul celei de-a doua părți. D păstrează am fascinated, dar pune visit în loc de present perfect. Varianta corectă rămâne A, singura variantă care respectă ambele reguli. Recapitulare rapidă. This is the first time cere present perfect, deci I have visited London. A doua parte folosește be plus past participle. I am fascinated by the city. Răspunsul final este A. Dacă vrei să exersezi serios înainte de admitere, scrie admitere în comentarii și primești 3 teste de limba engleză cu rezolvări și explicații. Ne vedem în următorul episod al seriei English Check, One Point at a Time.